Așa. Sper că nu mi-ați văzut parola și să știți că nu-i 666. E alta. Așa, hai să întors asta. Vom face aici un 2v2, ceva, nu? Ok. Bă, deci dacă acum nu câștigam, eu mă las de Clash real. Săracule, mai pune și tu ceva din când în când. Valkyra. Deci dacă o moar, nu cred. Nu mă întreba de ce am pus. Nu mă întreba de ce am pus băpul ăla acolo. Octavian Moraru Andrei. Dacă m-ai întrebat. Pune balonul, bă, balonul pe dreapta. Că te sparge asta. Deci eu cred că mă las și ba nu mă las, nu mă las. Nu, nu știți, el așa e din generație în generație, el e prost. Nu, da, din generație în generație, din familia lui. Eu sunt altă familie. O familia moral, wey, ce știi, bă? Și puțin, mă, ăsta a învățat ce înseamnă rect, ești prost. M-a învățat mama handicapatului. Uite, bă, cu cât a rămas ăla. Nu ca cu muta, m-a învățat pe mine. Bă, copil copac, pune ceva, dă ceva, pune ceva. În afară de asta, pune ceva. Păi știu, de ce crezi că mai joc cu tine? Ca să te învăț că să joci. Hai mă, pune ceva, că ne luăm bătaie. Goblin Barrel. Deci dacă acum nu-i batem pe ăștia, scuza sunetele de pe fundal. Nimic. O să postez și vloguri. Știu, o să postez. Așa, deci, îmi urăsc viața. De ce mă prost? Bă, am mai multe trofee decât tine. Mi-am furat. Ba piciorul din zile. Să mă sui. Bă, am acceptat. Doamne, Dumnezeule. Acum să știți că eu las. Te lăsam. Nu știu dacă mai are vreun rost să pun. Dă banii de chirie, mâine ce o să fie în viața mea. Nu trebuie să și n-am nicio hârtie la saltă.
Oh, nicio hârtie. Nu, nu, nicio hârtie. Ia o pastă. Nici nu vrut, te lăsai. Mamă, eu am zepul de level 10 și fogul de level 8. Scuzați-mă, dar să-i copil făcut pentru alocație, nu știu dacă ați observat, da. Uite, uite ce râdem. Faza e că el nu primește alocația. Nici nu știu dacă știe ce e aia. Mi-a buzdecit. De mor tu că știi ce e ăla. Uitați și tu, uite la până la mă, uitați-vă ce gay e copilul ăsta. Să faci și vlogul ca să vedeți fața. Acum că a început vara, bă, acum că a început vara, până găsesc să fac live stream, fac live stream episoade, până când o să găsesc fac live stream. Și dacă n-ați înțeles ce am zis, fac live stream. Ok, v-ați prins voi. Live, fac live. Vedeți, eu aici am pus scări la Panaramă, eu l-am lăsat pe copilul ăsta terminat. Vedeți? Mamă, ești nebun, știe să citească. Băi, Posilavi, ai învățat tu să citești de când mâncai mămăligă, băi. Bă, în apărarea mea e o stare. E o stare la Macao. Era să zic că la ce ești bun, dar lasă. Aici, episodul viitor, facem mega chest opening. Chiar dacă n-am clan chestul. Ok, păi cam atât a fost cu acest episod. Noi ne vedem în episodul viitor și data viitoare.